Salut, sunt Serafim de la Unchiul Gadget și astăzi ne vom continua seria Orice în artă. Vom experimenta cu cel mai comun produs de pe birouri și anume agrafa. Vom reproduce mai multe picturi celebre folosind agrafa ca materialul nostru principal. Veniți să vedem împreună cum o să meargă experimentul. Prima dată am încercat să înțeleg cum pot să fac opera. A fost un exercițiu să înțeleg materialul cu care lucrez. Cum pot să le combin culorile, cum pot să îndoi și am încercat să obțin în prima fază cât de multe informații pot. Pentru acest experiment am înțeles că agrafele întregi dau un efect mai interesant. Totodată am observat că dacă pun o culoare, o bucată mai mică de agrafă într-o agrafă întreagă, se combină de parcă ai combina culorile de pictură. Și am experimentat foarte mult cu partea asta. Pot să zic că a fost destul de reușit încercarea mea și am încercat totodată să văd dacă pot încerca și alte versiuni. Am învățat foarte multe reproducând strigătul, acum trecem la ceva mult mai complex, trecem la noaptea înstelată, o să fie mult mai mare, încercăm să reproducem tot ceea ce am învățat. Încercăm să facem ceva foarte complex, ca să putem să descoperim care este limita materialului ăsta, cât de multe culori putem să o combinăm, sunt foarte multe nuanțe care apar, se suprapun și vom răspunde la cea mai mare întrebare care a apărut vreodată în artă. Care este limita grafiei? Cât de multe combinații pot să există? Putea Van Gogh să facă noaptea înstelată cu agrafa? Poate agrafa să înlocuiască alte materiale de pictură? Toți se întreabă asta. De la începutul istoriei umanității, cred că asta e întrebarea numărul 1 și noi ne-am asumat ca să răspundem la întrebarea asta. Vom face mai multe experimente pentru a demonstra adevărata poziția agrafei în artă. Voi lua un scurt moment să vorbesc și despre site-ul nostru. Toate materialele pe care le vedeți și multe altele sunt în campanii, sunt pe site-ul nostru și le puteți cumpăra. Să vă aduceți aminte să apreciați și videoclipul dacă vi s-a părut interesant, dacă vi s-a părut plăcut, dacă v-a inspirat. Dacă știți pe alți oameni care experimentează cu lucrurile pe care le experimentăm, sugerați-le și noi am fost inspirați de la alții la rândul nostru și ne bucurăm să vedem alți oameni încercând. Noi vom posta și vom încerca să postăm lucrările voastre, dacă ne dați tag, le vom posta pe Instagram, pe Facebook. Ne-am bucurat foarte mult să împărtășim mai departe creativitatea. Cu toate astea spuse, să revenim la videoclip. Colegul meu a vrut să reproducă Apusul în Veneția. Dorim să experimentăm cu mai multe metode de a face același lucru și asta a fost ocazia ideală pentru a arăta acest lucru. Vom face aceleași opere de artă în diferite forme și după cum se vede foarte clar a fost un succes. Foarte multe efecte diferite au fost reproduse,
și eu și el am avut un timp extraordinar să încercăm să reproducem operele în agrafă și a fost interesant, a fost super. Au fost momente în care pur și simplu am uitat de filmare, am uitat de totul și chiar m-am bucurat. Nu știu cum altcumva să te bucuri să experimentezi decât să te apuci și pur și simplu să încerci. Și a fost un experiment foarte interesant. Nu cred că pot să vă încurajez mai mult să încerci, pur și simplu. De multe ori vorbesc cu foarte mulți oameni care vor să se apuce de artă și ezită. Și nu ar trebui să eziți. Pur și simplu încearcă să găsești ceva ce îți place și apucă-te. Încearcă să faci ceva ce te regăsești, că e pastel, că e o pictură în ulei, că e în acrilic, că e în agrafă. Nu contează, pur și simplu. Încearcă să faci, încearcă să te perfecționezi, cel mai important, încearcă să te bucuri, să ai un moment de relaxare. Nu trebuie să fie ca să publici, nu trebuie să fie ca să faci, pur și simplu trebuie să fie un hobby și să te bucuri din plin de lucrul ăsta, să fie un hobby al tău și altceva nu contează, ce mai zice altceva și asta, doar să fie ceva ce te bucuri în cel mai original mod și asta contează cel mai mult. Am reușit să reproducem proiectul, dar cel mai important, am reușit să experimentăm cu artă. Eu am avut o bucurie foarte mare să experimentez cu agrafele, cu proiectul. M-am bucurat foarte mult. Dacă vreți să reproduceți, noi o să avem produsele pe site, le puteți găsi ca să puteți să reproduceți și voi. Dacă vreți să facem niște kituri dedicate pentru proiectele noastre, să facem o secțiune de YouTube pe site, spuneți-ne. Dar cel mai important este să te bucuri de artă. Nu contează ce faci, cum faci. Important să fii creativ, să experimentezi, să nu-ți fie teamă să eșuezi, noi eșuăm și noi, și voi, și toți, și nu contează asta. Important e, încearcă lucruri noi. Dacă ți-a plăcut, dă mai departe să se bucure și altcineva. Dacă ți-a plăcut videoclipul, dă un like. Dacă nu ți-a plăcut, știi ce ai de făcut? Dacă emoțiile tale sunt mai complicate de atâta, jos în descriere aveți o linie de comentarii, puteți să spuneți ce vreți. Dar cel mai important, dacă aveți noi, idei noi, dacă vreți să încercăm lucruri noi împreună cu dumneavoastră, spuneți-le în comentarii să le facem și noi. Până data viitoare, vă salut!